Salutare, am început un videoclip. Astăzi suntem pe Kitty, chapter 2. Uite, măți acolo, verde. Azi Reza nu poate să se joace că el tot doarme. Doar să știți. Măța. A prins. Așa, am scăpat. Măța a dormit. Da, doar să știți, eu sunt Sebi Zafir, de Sebastian. Am mai făcut un videoclip. M-a prins măța. Da, am făcut un videoclip. Ăsta e al doilea până acum. Sper să vă placă. Dacă v-a plăcut, hai, ajutați-mă măcar pentru un like sau, nu, per 5 sau 10. Și dacă nu vreți, lăsați așa. Dacă vă place videoclipurile astea, puteți ca să-mi dați pe comentarii numele voastre, ca să vă adaug și să ne jucăm împreună. Ok, o să dau pe give up. Nu de asta, nu uit. Acum o să ne jucăm Simon Says. Dacă e că nu chiar contează. Direct a fost eu Simon. Da. Planetele. A câștigat nu pot să-i zic, nu pot. Toată lumea zice acum că nu era corect. A ieșit ăla. Ba nu, s-a dus acolo. Am dat pe pauză și acum am revenit. Sit. Nu. Am găsit un front flip. Ui. Tu ești galben. Tu ce ești, o minion? Spune-și mie. Uite. Ăsta am să pe cap. Ăsta stă cu picioarele lui, mă tare, pe capul meu. Da, dacă vreți ca să mai... dacă mai vreți ca să mai fac și... Dacă vreți ca să fac niște videoclipuri de Fortnite, să strângem la videoclipul ăsta. Maxim... Nu știu, 10.
toată lumea a câștigat aproape, de afară de ăia, doi. Doar dacă vreți ca să mă adăugați și să fiți prieten cu mine, după mă... Păi s-a făcut. Hello you. Ok, fata aia o să fie Simon. Urăsc asta, nu-i corect, eu ies. Scuzați-mă că trebuie să ies. Ce să ne jucăm noi? Dacă vreți în următorul videoclip să fac cu Gami, jocul ăsta Gami, să-mi măcar un like. Că știi tu, eu de am început și vreau măcar să fac ceva. Ia să ne facem o leacă caracter. Nu. Am doar chestii șmechere de fete, nu știu ce. Așa. Așa am revenit. Acum să ne jucăm. Mă joc Puppet măcar o rundă. A apărut chapter 4 ieri, parcă nu știu, am uitat. Forest, nu, house. Ok. Da, am făcut ieri level. Să am făcut eu level 6, fac câteva level 5. Nu fie. Am făcut level 6 ieri, înseamnă prietenul meu are 7 și ăsta a jucat jocul ăsta de mai mult. Și mă mir cum aproape l-am ajuns. Hai că am în trecut cu pizza. Pizza. Hai ce fel dăm pe crouch. Doamne. Serios. Hai. Ok. Nu, tu nu stai acolo. Omoară. M-a omorât, a zis că nu știu nu omoară. Nu s-a buchetat.
O să dau o pauză până ce se termină meciul ăsta și pauză dau înapoi. O să revedem înapoi într-un secund. Așa, am revenit pe beta. Eu deja m-am dus într-un trap. Așa. Mă duc pe aici. A, nu o să pot ca să fac asta. Cam atât ai pentru videoclipul ăsta. Scuze că n-am putut ca să fac mai mult cât a expirat timpul. Ne vedem probabil mâine sau tot azi. Pa!